Săptămâna patimilor. E o rană deschisă în timp, săptămâna patimii grele, unde regele slavei gustă moartea, printre ale noastre vele, pe Golgota tăcerii, sub un cer învinețit. Noi, cu inimi împietrite, l-am vândut neostenit. Postul e un hohot mut în săli poleite în fas, unde lăcomia dansează pe un suflet în casă. Rugăciunea e un ecou stins în case fără har. Ospățul ne sufocă sub crucea unui amar. Șoapta cerului sângeră, întoarceți-vă, cât mai e lumină, dar noi ne afundăm în umbre cu o orbire ce ne învină. Hristos varsă lacrimi grele, un râu de agonie, și noi cu nepăsare cruntă îl lovim cu orbire. Ne arde pe obraz rușinea numelui de creștini, când Golgota se ascunde sub iluzii și suspinuri meschine. Un gol sfâșietor în piept îmi urlă tăcerea. Cât mai rabdă inima sfântă această grea durere? Ne-am obișnuit cu râul roșu din coasta sa străpunsă, dar ne ferim de umbra crucii, de lacrima cei unsă. Purtăm simboluri regi din aur fără seamă, uitând că el pe lemnul aspru a sângerat un neam. Cântăm a înviat, cu glasuri ce vibrează în minciună, cu inimi mumificate sub o tăcere nebună. Paștele e o mască fadă, o poză ștearsă în vânt. Unde-i Dumnezeu cel viu? Unde-i al nostru jurământ? Pe drumul spre Calvar, El ne-a purtat cu brațe sfinte, dar l-am trântit în țărână, cu râsete orbite, și acum strigă în vânt: Părinte, iartă-i, nu știu ce fac, dar noi știm prea bine, Doamne, și-l tragem iar în iadul opac. Nici spasmele divine nu ne mai cutremură o clipă, căci lanțurile lumii ne strâng inima risipă. Și poate în ceasul ultim ne vom trezi din sub, dar crucea